Ceea ce vedeți dumneavoastră aici este un vișin arbustiform, adică fructifică pe vârful ramurilor anuale. Toți pomii din lumea asta, în afară de cei exotici, fructifică pe ramuri anuale. Dar, vedeți, unii fructifică pe lungimea lor, alții fructifică la baza ramurilor, alții fructifică în vârful ramurilor. Deci acest tip de fructificare în vârful ramurilor la vișin se numește un vișin arbustiform, de tip arbustiform. Și uitați aici, de exemplu, avem la bază aici niște muguri foarte retrași, deci nu sunt muguri fructiferi. Pe lungime nu avem, în schimb aici, vedeți, avem muguri umflați, stânga-dreapta, plus aici sus încă 2 muguri. Deci asta înseamnă că el lucrează, adică fructifică pe vârful ramurilor anuale. Și unde mai fructifică el, bineînțeles, fructifică pe ramura de 2 ani, unde formează buchete de mai. Uitați aici, buchetul de mai. Și ce mai observăm noi aici? Că fructifică pe ramuri de 2 ani, sub formă de buchet de mai, da? Dar nu pe toată lungimea, ci mai ales în partea superioară a ramurii pe care noi am scrutat-o anul trecut de aici. De aici înseamnă că tragem concluzia că ramura, când o scurtăm mai mult, nu o lăsăm atât de 30 de centimetri, pentru că ea nu fructifică pe toată lungimea și nu face decât să ne îndepărtăm de ramura mamă, de elementul central. Ce trebuie să știm atunci când facem tăieri la vișinul arbustiform? Dacă el fructifică pe vârful ramurilor și noi nu avem voie să le scurtăm, atunci cum procedăm? Pentru că din vârf de aici va genera alt lăstar, altă ramură anuală și formează plete, așa știm noi, dar la arbustiform formează plete. Deci de aici încă una și ajungem la pământ. Cum facem? Facem în felul următor. Vedeți că avem ramuri care au muguri floriferi în vârf și care nu au. Ia uitați aici. Sunt 2 ramuri, vedeți? Asta are muguri în partea superioară, asta nu are. Deci asta nu se va mai alungi în continuare, nu va mai genera o altă ramură de rost și nici nu va fructifica. Și atunci ce facem noi? O scurtăm, da? O scurtăm undeva la 5-6 muguri, vedeți de aici, așa, ca din acești muguri să genereze alte ramuri anuale care să fructifice pe vârful lor. Și vom avea așa, vom avea o ramură care fructifică, 2 care fructifică și de aici vom avea alte 2-3 ramuri care să fructifice în anul următor. Deci, cum procedăm în continuare? Vedem care ramură fructifică, da? Asta fructifică, asta nu fructifică, asta o scurtăm. Vedeți? Deci, cu alte cuvinte, dacă nu urmărim toate ramurile, nu putem să urmărim chiar toate ramurile care fructifică și care nu, dar măcar dintre ele le scurtăm. Lăsăm să fructifice și scurtăm unele dintre ele. Asta este lungă, nu vrem să prelungim foarte mult, scurtăm. Lăsăm să fructifice aceste ramuri. Asta de aici o scurtăm ca să ce? Ca să ramifice în zona respectivă. Așa facem în continuare. Ce mai facem noi? Eliminăm părțile interioare, da? Care să nu aglomereze, să umbrească zona toată, că dacă umbrește, nu fructifică nicio ramură, nici pe vârf, nici pe lungime, nici la bază. Și facem eliminări la inel. Vedeți? În partea superioară a ramurii de schelet, tot așa procedăm. Lăsăm ramuri să fructifice, o parte dintre ele, iar o altă parte facem ramificație. Unde facem ramificație în cazul ăsta? Pe exterior, da? Mergem către exterior. Facem ramificație aici, lăsăm să fructifice partea asta și cele mai lungi de aici le scurtăm. Uitați, de aici că nu are fructe în capăt, aici are un mugure 2 floriferi, lăsăm. Și pe interior n-ar trebui să lăsăm foarte mult, atunci scoatem de aici și mergem cu toată producția de ramuri anuale către exterior, ne lăsăm spre exterior. Deci, ca să repet cu alte cuvinte, ca să înțelegeți, la vișinul arbustiform care fructifică pe ramuri în partea superioară, în vârful lor, trebuie să scurtăm o parte dintre ramuri anuale și o parte lăsăm să fructifice. Cele pe care le-am scurtat vor genera lăstare, adică ramuri anuale pentru anul următor și vom avea ramuri cu fructe în vârful lor în anul următor. Și așa facem în fiecare an, ca să avem producție în fiecare an. În rest, facem ca la orice pom, facem rărire în interior, scoatem ce aveam în interior, scurtăm ramuri pentru
a genera alte elemente, ca la cireșul normal, numai că la cireșul normal, vedeți dumneavoastră, fructifică la bază. Aici nu o să avem fructe la bază dacă scurtăm, dar vom avea creșteri noi pentru lan și vom avea în anul următor, cum am spus mai înainte, fructe în vârful ramurilor. Ce mai e de reținut la acest tip de vicin este că în momentul în care a plecat această ramură, a fructificat, da? Uitați, și asta cât e de lungă, are în vârf aici un mugure florifer. Deci asta înseamnă că va fructifica. Va genera și un lăstar în continuare. Deci, ce facem? Ne întoarcem undeva la un buchet de mai. Pentru că aici, în zona asta, va forma și buchete de mai. Și ne întoarcem la un buchet de mai care să genereze o altă ramură. Ia să căutăm o situație reală, da? Uitați aici. Am venit în zona asta, o ramură anuală se prelungește iarăși încoace, s-a depășit zona. Ce facem? Foarte bine ne întoarcem la o ramură anuală, cum este asta, sau dacă nu, la un buchet de mai așa. Vedeți? Cum e buchetul ăsta de mai și ăsta, ne întoarcem aici, ca de aici sau de aici să pornească de acești muguri. Vedeți? Aici mugurile ăsta vegetativ din mijloc, întotdeauna la un buchet de mai, avem muguri floriferi pe circumferința buchetului, iar în mijloc muguri vegetativ. Și în momentul când scurtăm ramura, acești muguri vegetativi sunt cap de linie, ei gestionează ramura respectivă și vor porni în vegetație, vom avea aici creșteri, adică ramuri de genul acesta. Facem o tăiere în continuare, fără să vorbim foarte mult, v-am arătat despre ce e vorba, dumneavoastră o să observați ce fac eu și o să reținem pentru a ne face treaba singuri acasă. Eliminăm partea care pleacă către interior, eliminăm interiorul care umblește cu siguranță, avem foarte multe ramuri care merg către exterior, nu avem nevoie de ramuri complementare. Scurtăm ramura care, pentru ramificații în zona asta, avem nevoie de ramificații, nu de producție, scoatem. Aici scurtăm o ramură, asta lăsăm să producă, vedeți? Asta o scurtăm, asta produce și asta produce de aici. Deci am făcut așa o alegere încât să avem buchet de mai aici, ramură de producție, ramură scurtată să ramifice și ramură de producție în zona asta. Uitați cum are muguri foarte frumoși aici. Vezi? Ramificăm și aici, ramificăm și aici ca să nu ne depărtăm. Nu o să avem anul ăsta fructe, dar anul vom avea ramuri de acestea mai scurte care vor fructifica pe vârf și aici, și aici, și aici. Interiorul am spus că scoatem ca să nu o umbrim. Indiferent cum arată, de 2 ani, de 1 an, de 3 ani, scoatem. Scoatem interiorul, unde scoatem la inel. Aici avem o ramură, vedeți? A făcut buchete de mai. Unde? Aici a făcut buchetul de mai. Aici are unul vegetativ, mai unul vegetativ și încoace nu mai are nimic. De aia spun că atunci când scurtăm o ramură anuală, o scurtăm undeva la 4-5 ochi, adică 1, 2, 3, 4, 5. Scurtăm de aici. Ca să avem aici un buchet de mai și unul aici, eventual, și aici creșteri noi pentru ramificare. Venim către exterior. Asta o scoatem acum și aici, vedeți, avem așa. Avem partea asta ca ramură de semischelet de data asta și asta de schelet. Dar vedeți că el concurează aproape. Ramura de semischelet a ajuns să concureze cu ramura mamă. Nu avem nevoie să facem ramificații de genul ăsta, să concureze și atunci o scoatem de aici, de la inel, da? Și rămâne ramura de schelet cu ramuri de rod, pe care, cum am spus mai înainte, o parte discutăm, o parte lăsăm să fructifice. Asta va fructifica, asta va fructifica, asta o scoatem. Aici avem o prelungire, da, aici avem o ramură de semischelet adevărată, vedeți? A fost o ramură anuală până aici, vedeți? N-a fost scurtată, da? N-a fost scurtată, a pornit din vârful ei mugurile vegetative în continuare, vedeți? Până aici, undeva la 60 cm și acum urmează să fructifice tocmai în vârf. Nu o să facem chestia asta și ce facem? O scurtăm la 4-5 muguri de aici, așa, ca să ramifice, să facă alte ramuri anuale și asta, da, este o ramură de semischelet. De ce? Ia uitați cât e de subțire față de ramura mamă. Da? Asta se comportă, se subordonează perfect. În momentul în care ea se îngroașe și nu se mai subordonează ramurii mame, o eliminăm și lăsăm altă ramură care știe să se subordoneze și nu concurează cu ramura mamă. Tot așa, în partea asta de jos, vedeți unde deja creșterile sunt lungi, facem sacrificiu și facem scurtări pentru a face ramificații. Ramificații și asta de rod.
Aici ramificații, rod. Partea asta la fel ne apropiem un pic să aibă putere. Ramificații vor fi mult mai mici decât ramura mamă, adică va fi ceva de genul acesta, vedeți? Aici să umbresc două ramuri, o să scoatem partea de desubt, să mai fie umbrită, o scurtăm de aici să avem ramificații, lăsăm producție și scurtăm pe asta de aici, vedeți? De fiecare dată lăsăm ramuri să producă, dar facem și o scurtare să avem ramificații. De aici cu siguranță, vedeți, din vârf de aici, suntem pe 7 martie, de aici va genera câteva inflorescențe și din vârful mugure vegetativ care ce? Va genera un răstar în continuare până aici. Da, îl lăsăm să fructifice și în anul următor va da un buchet de mai după aici și scurtăm de la un buchet de mai. Eliminăm interiorul, am zis, venim către exterior, scurtăm și plecarea asta afară și în loc să fructifice aici o să-i facem o tăiere de ramificare, să avem ramificații. Și producția o să lăsăm aici undeva că avem ramuri mai potrivite, vedeți, ca și dimensiune. Aici va fructifica, asta va fructifica aici, scurtăm de aici, asta o scoatem, credeți că ramura asta e ramură de semischelet. Ori o lăsăm pe asta, ori o lăsăm pe asta, cum vrem noi. Dar având în vedere că asta concurează oarecum cu ramura de schelet, o eliminăm la enel. Și o lăsăm pe asta care pleacă către exterior. Scurtăm pentru ramificare, avem producție, scurtăm pentru ramificare. Vedeți? Două scurtări, două ramuri de rod. Aici avem buchete de mai și o ramură anuală pe care pleacă de aici și venim zona asta, acum urmează să crească în continuare până aici. Venim, ne întoarcem la buchet de mai, cum am spus, de la un buchet de mai din fața lui, în așa fel încât de aici acum, da, din buchetul ăsta să punească o ramură așa și încă una așa. Și vom avea două ramuri de rod frumoase, cum este asta aici și aici, două. Acum scoatem interiorul, mergem către exterior, mai facem o trecere, să spunem așa, anul ăsta, dar scurtăm și de aici pentru ramificare. Cam asta e nivelul pomului nostru, cam asta este nivelul. Asta o lăsăm de producție, asta de producție, asta de producție, facem cep aici, asta o scoatem de tot, să nu ne ducem în aglomerația asta aici. Asta e o ramură de semischelet, vedeți dumneavoastră, a crescut destul de bine, facem o ramificare aici, scoatem care pleacă din interior tot și lăsăm așa, producție, rămurica asta și ce a dat pe ramura de 2 ani. Lăsăm de producție. Asta e o ramură bună de semischelet. De ce? Se subordonează, vedeți, e mai subțire, are 1 cm și ceva și ramura mamă are 2-3 cm are. Așa mergem în continuare, lăsăm ramură de producție și ramificații, lăsăm aici o ramificație, avem elemente de rod aici, buchete de mai și o ramură mică de rod aici, da? Scoatem partea asta care merge în sus, asta o lăsăm să fructifice și la anul putem să o scoatem chiar de aici, dar o lăsăm să fructifice. Aici facem o scurtare pentru ramificare, fructificare, scurtăm, fructificare, scurtare pentru ramificări și buchete de mai. Aici avem o ramură de semischelet, o scurtăm, eliminăm partea asta centrală din lemn de 2 ani, da? Și avem fructificare aici și asta în interior, care nu ne mai interesează să mai scurtăm acum pentru următorul an, că este interior aici, asta, o scoatem. Și lăsăm fructificare, nu mai lăsăm încolo să plece către interior, să genereze alte ramuri pentru anul următor. Deci nu facem scurtări către interior, asta vreau să zic. Aici, venim către exterior, la nivelul meu de aici, scoatem în lemn de 2 ani, eliminăm și partea asta, nu o scurtăm pentru ramificare, aici facem ramificare, vedeți? Aici facem ramificare și aici avem fructificări. Ramura asta de semischelet este frumoasă, este bună, o să facem în așa fel încât să dăm o pornire mai în afară, asta să subordoneze ramurile de schelet, eliminăm, e prea bătrână, scurtăm pentru ramificare, aici scurtăm ramificare, eliminăm partea care se alungește și lăsăm fructificare aici, peste tot fructificare. Aici la fel buchet de mai, venim cu o scurtare de ramificare și o eliminăm și pe asta, pentru că avem producție aici și asta pentru ramificare, curățăm partea asta uscată. În continuare facem la fel, facem ramificări, element de rod.
Venim aici, asta e o ramură subordonată, un fel de bifurcare de la schelet de acolo. Nu prea îmi place așa, se aglomerează și nu generează alte ramuri pe lungimea ramurii principale. Așa că prefer să o elimin. De ce o elimin? Vedeți, ramura asta are creștere pe ea, uitați, asta, uite așa în continuare până sus. Ramura principală, în schimb, s-a degarnisit. Uitați, de aici, de unde a plecat această ramificație, n-are decât un buchet de mai, pe aici, două ramificații aici. De ce? Pentru că i-a luat sporul ramura asta de aici, ramura asta de semischelet, o bifurcație, o scoatem de la inel, da? Întotdeauna ramurile de semischelet, dacă nu sunt bine controlate, preia controlul și iar ramura mamă se degarnisește. Uitați, asta cât e degarnisită, ca și ramură de schelet vecină. Uitați ce are aici, cum are toate elemente, uitați până în sus așa, iar asta de aici, încoace, n-are decât un buchet de mai aici, până aici nu mai are nimic. De ce? I-a luat sporul ramura asta de semischelet. Bun. Am zis că nu lăsăm în interior, nu facem ramificații către interior, decât lăsăm ramuri de producție, care au să fructifice. Și la anul, eventual, le scoatem, nu ne interesează în interior. Aici mai avem ramura asta de schelet, vedeți? Foarte frumoasă este. Ce facem? Facem trecere către exterior, da? Scurtăm pentru ramificare, scurtăm și aici pentru ramificare și lăsăm producții. Producție. Aici, în schimb, vedeți, avem două ramuri, nu lăsăm producții pe amândouă, pentru că la anul nu mai avem producție aici, pe vârf, bineînțeles, facem o scurtare de aici, să avem ramificații de aici, să avem la anul două ramuri sau trei, exact ca astea. Aici facem o scurtare, am zis, am vorbit mai devreme, o scurtare, și restul, încă o scurtare aici, două scurtări și restul fructificare. Aici avem fructificare, facem o scurtare de prelungire, să spunem așa, fructificare și aici. Aici, vedeți, ramură de 2 ani cu buchet de mai aici, venim, facem o scurtare pentru ramificare și asta lăsăm să fructifice cu asta și cu aceste buchete. În partea de jos am zis noi așa, că dacă aici e de 2 ani până aici, vedeți, de 2 ani până aici și de 1 an în continuare aici, de aici va genera alt lăstar în continuare și se va lăsa foarte mult. Scurtăm de aici, vedeți, în lemn de 1 an. Ramură de 1 an. Și vor genera alte ramuri de ramificare și vom avea una aici, una aici. Cam așa arată vișinul nostru, vedeți? Așa arată el. Un vișin care fructifică pe vârful ramurilor, adică pe plete. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi. M-a ținut de mult timp să vă fac o tăiere la un vișin care fructifică pe plete, adică pe vârful ramurilor, pentru că sunt puține informații și multe solicitări. La revedere și succes pe toată linia!